Băi, Thomas. Thomas. Te-ai uitat supărat? Ce te-ai uitat supărat? A venit moșul, mă? A venit? Hă? Eu nu vreau cadou. Ia vezi, mă, ce e în cutia aia, Thomas. Să vedem ce ți-a adus moșul. Ia uite câta cutie de mare. Mamă, ce-o fi acolo? Poți? E acolo, mic. Haide, fă. Hai, ajută-mă și... Mamă, ce mare. Unul de asta. Da? Un cărucior de la doctor. Nu. Și aici. Vedem. Vedem. Hai, tati, că trebuie să asamblezi. Cred eu. Stai că te mă... Mai ce? Stetoscopul. Ca lui doamna doctor. A mea. Dar cu al tău, da? Ia. Asta nu mai e. Gata? Ia, pune la gât. Ca doamna doctor. Așa, mă. Și vii și mă asculți pe mine. Da? Da. De fapt, în urechi să o pune. Și mă asculți pe mine. Nu-i așa că e minunat? Un candelabru